Alina Crăciunescu, sunt din Craiova și reprezint Nail Studio de mai bine de 10 ani. Este un salon de unghiuțe. Sunt optimistă în primul rând, cred că veselă și ambițioasă, nu știu ce să zic. Mi-am dorit să fac acest lucru și probabil de am și reușit. Păi, cred că un motiv bun pentru care mă aleg este faptul că sunt de mulți ani pe piață și au prins încredere în noi și în faptul că lucrăm bine, avem produse de calitate și servicii bune. Și atunci cred că este un motiv suficient de bun ca să ne aleagă. Cu siguranță sunt persoane care ne-au călcat măcar o dată pragul sau care au auzit numele nostru. Dintr-o întâmplare am ales meseria asta, pentru că am plecat pe un alt drum și niciodată nu m-am gândit că o să fac asta, deși îmi plăcea dintotdeauna. Doar că, după ce am terminat facultățile, m-am angajat, am lucrat mulți ani. După ce am lucrat la stat vreo 7 ani, m-am gândit să mă apuc de această meserie. Pur și simplu dintr-o întâmplare, îmi plăcea foarte mult. Și uite că am riscat. Mi-am dat demisia și m-am apucat de unghii. Am început ducându-mă la o prietenă acasă care făcea unghiuțe. Ea venea din Timișoara, făcuse cursuri acolo și mi-a plăcut. Am avut înclinație probabil spre beauty dintotdeauna și am zis că voi încerca și eu. Trebuie să îmi iasă. Și am făcut niște cursuri, m-am apucat de unghiuțe și uite, am ajuns aici. Totul e greu, dar mai ales începutul. În orice lucru, începutul este cel mai greu, adică să poți să-ți creezi un stil, să-ți creezi o echipă, să devii un brand cunoscut pe piața ta. Dar începutul cred că este cel mai greu. Cel mai frumos moment? Nici nu știu. Ce să zic, cred că atunci când am susținut un seminar cu mai multe persoane și a trebuit să le explic ceea ce fac, adică având și cursuri, Academia Nail Studio, a trebuit să prezint ceea ce fac eu la cursuri și atunci cred că a fost momentul cel mai frumos pentru că am putut să arăt la multă lume ceea ce facem noi aici în salon și ăla cred că a fost momentul minunat. Păi anul ăsta, înainte de sărbători, spuneau că verdele a detronat roșu pentru că reprezintă speranță pentru un an mai bun. Deci ce să zic, multe nuanțe de verde anul ăsta, multe forme de unghii care au apărut pe în ultima perioadă de timp și ce să zic, diferite modele din astea așa mai fancy. Ca să spun așa cu ghilimelele de rigoare, să spun cum ne-a spus nouă o clientă, vreau niște unghii pe opulență. Da, și ce să zic, le plac sclipiciuri, paiete, pietricele, floricele, picturi. Noi avem de toate, adică fac zilnic forme și unghii diferite, de la unghii lungi până la unghii scurte, fiecare în funcție de preferință. Aici nu e ceva stas, adică nu toată lumea își face același tipar. Fiecare om e diferit, fiecare om e cu gusturi diferite și atunci trebuie să te mulezi pe gusturile omului și să încerci să-l faci cât mai mulțumit. Nu există un tipar, nu există ceva fix la care să te oprești. Întotdeauna evoluezi și faci mai mult. Dar, spusei, e diferit de la fiecare persoană în parte. Oamenii sunt diferiți. Da, cred că este un lucru greu să formezi o echipă, mai ales când ai un salon de unghii, pentru că este foarte greu să păstrezi și să formezi oameni buni să-i ai lângă tine. În general, încerci să-i formezi, nu știi ce iese bun din ei, rezultatul e așa pe parcurs și vezi dacă îi poți opri lângă tine sau nu îi poți opri lângă tine. Pentru că sunt oameni talentați și sunt oameni care poate doar încearcă. Este greu, într-adevăr, să-ți formezi o echipă, mai ales pe unghii, cred eu. Cred că este cel mai greu. Pentru că este o meserie pe care o poate face oricine și acasă. Nu este ceva... Doar că în ultima perioadă, probabil, fetele își doresc mai mult confort, mai mult lux, nu neapărat a te duce pur și simplu la cineva acasă. Și probabil de aia ne aleg pe noi, mă gândesc. De ce am ales Mero? Nu știu, mi s-a părut o platformă foarte ok.
Fetele se descurcă foarte ușor să facă programările, învață din ce în ce mai multe să-și facă programările singure. Le-am arătat noi la început și acum mai mult de jumătate dintre ele folosesc platforma Mero. Pur și simplu îl pun pe pagină, distribui la fiecare postare de-a noastră, la fiecare poză cu unghiuțe, iar fetele pot să acceseze acel link. Sau care le-au salvate în telefon pentru că le-am arătat noi cum să și-l salveze și cum să își facă programare, pur și simplu se programează singure. Fata de la recepție e mai lejeră, muncește mai puțin. Face mai puține programări. Da, e ok, mai ales pentru fetele care se hotărăsc în afara programului nostru să-și facă o programare. Poate ajung seara de la serviciu destul de târziu și nu mai au timp să sune. Nouă ni s-a terminat programul la ora 8 seara și ele se gândesc la ora 10 să-și facă o programare, poate. Atunci clar apelează la Mero și foarte ușor au și rezolvat cu programarea. Atât eu cât și clientele mele, cred că în primul rând pentru ele este un mare avantaj. Da, sincer, cred că întotdeauna încerc să îmbunătățesc lucrurile, să fac ceva mai mult și probabil că era nevoie de ceva în plus, ceea ce a adus aplicația Mero. Cred că a adus ceva în plus, adică o îmbunătățire a serviciilor noastre. Aplicația Mero cred că este foarte ok pentru că ne reprezintă foarte bine munca și ceea ce facem noi. Ele poate să găsească fiecare tehnician în parte, după nume și poză, și le este foarte ușor să-și aleagă tehnicianul, adică la cine vor să-și facă programarea. Își aleg foarte ușor ora, văd perioada de timp, cât durează fiecare serviciu în parte, poate să-și aleagă, bineînțeles, și ziua, plus că primesc un mesaj de confirmare a programării, mesaj de reamintire a programării, ceea ce este foarte ok pentru fetele care sunt foarte ocupate, aglomerate și uită de programare. Ce îmi place cel mai mult la aplicația Mero? Îmi plac multe, nu știu ce să zic, ce am ceva preferat, că îmi plac multe. Îmi place faptul că acel mesaj de reamintire pentru ele, pentru cliente, este foarte important. Și pentru noi, pentru că era o muncă în plus, fata de la recepție trebuia să sune, să le reamintească. Așa e un mesaj de reamintire care le apare destul de ok pe telefon și atunci le e ușor. Ce să zic, îmi place că se pot programa destul de ușor singure și nu mai au nevoie să apeleze neapărat la noi. Să-și ușureze munca și să apeleze la Mero, că probabil au nevoie de un ajutor, zic. Nu? Sau de o fată la recepție. N-au fată la recepție, să ia Mero. Câștigă clienți și programări repetate cu Mero, platforma numărul 1 de programări online. Află mai multe detalii și listează-te gratuit accesând mero.ro/pro.